Ziua bună, am revenit. Astăzi vom face o tinctură din ureche de mesteacăn, un sirop, bineînțeles, din miere și încă un sirop din sirop de arțar. Ce vom face acum? Le vom secționa prima și prima dată, le vom tăia feliuțe și apoi cât mai mici, cât mai subțiri, să poată pătrunde cât mai bine și extrage toate proprietățile. Bun, deci am trecut mai departe, am secționat ciuperca, am încercat să o tai cât mai mărunt. Ea acum se taie cât de cât ușor când este proaspătă. Aici am găsit și niște coada curcanului și am să o combin cumva. Aici o ciupercă de Formitopsis spinicola și puțin ingwer, pentru că eu mi-amestec tot timpul cu siropul. Bineînțeles, și ingwerul are proprietățile lui extraordinare, anticancerigene, antiinflamatorii și nu are ce să strice. Bun, haideți acum să începem cu tinctura, zic eu, și am să aleg borcanul mai mare. Punem undeva la cât mai mult, practic. Dacă e alcool, se păstrează bine. Alcoolul să aibă peste 40 de grade, ca să poată extrage toate proprietățile. Bun, cred că ajunge undeva atâta. Și revenim cu alcoolul. Un alcool la fel, v-am zis, de 40 de grade, țuică ceva de preferat, vodcă ceva tare. Punem până acoperim suprafața. Punem capacul. Și aici avem tinctura. În fiecare zi agitat, de 2 ori pe zi dacă este posibil. Trecem acum la sirop. O să pun un strat de Formitopsis betulina, un strat de Trametes versicolor. Coada curcanului, bineînțeles, care și-a proprietățile ei. Foarte bună ciupercă. Însă o să revin cu un material despre această ciupercă. Bun, și acum revenim cu mierea. Ups. Lăsați ușor să se decanteze, să se așeze. Și revenim cu ultima parte, siropul de arțar. Tot așa o să punem puțin amestecat, dar acum o să pun mai puțină urechea mesteacănului, pentru că mai am Formitopsis spinicola și asta este o ciupercă bună. Ingwerul. Punem siropul. Să acopere toată suprafața. Nu puneți prea mult îndesat ciupercă, pentru că o să-și mai lase și ea zeamă și nu o să mai aibă loc. Se poate strica, așa că mai bine mai lejer așa. Bun, s-a acoperit toată suprafața, s-a pătruns peste tot, că este mai fluid, mai subțire decât mierea și se pătrunde mai repede. La miere am așteptat puțin. Bun, după cum vedeți, am pus data de numire. Mierea s-a pătruns și ea. Și în fiecare zi agitat, întoarceți eventual și lăsați așa, reveniți seara, îl întoarceți înapoi. Numai să aveți grijă capacul să nu curgă. Ingerarea
La sirop câte o linguriță dimineața și seara, la nevoie sau chiar preventiv. Nu luați mai mult de 10 zile, fără pauză de cel puțin o lună de zile, pentru că prea mult iarăși nu este bine. La fel și la siropul de arțar, de 2 ori pe zi câte o linguriță. Iar la tinctură, aici puteți lua chiar de 3 ori pe zi câte o linguriță, dar la fel cu pauze. 10 zile luați tratament, o lună de zile uitați de el. Bun, cam atâta despre tincturi, siropuri. La fel se procedează cu orice tip de ciupercă. Eu am să încerc să fac cât mai multe filmulețe cu fiecare ciupercă sau plantă cu care mă întâlnesc. Bineînțeles, la fel pentru plante, la fel pentru ciuperci. Tincturile v-am arătat. În fiecare zi agitat ca să-și poată scoate cât mai mult proprietățile. Mierea o întoarceți de 2 ori pe zi și aveți produsul final undeva la 6 săptămâni. Minim 4 săptămâni lăsați-o. După 4 săptămâni este destul de concentrat, dar eu o las undeva la 8 săptămâni. După care o dau printr-un tifon și o pun undeva la întuneric, într-o magazie, într-o sticluță poate cât mai închisă, maronie, albastră, verde. Bun. Eu am tăiat acum și restul de ciupercă, am făcut o cubulețe, am tăiat-o, am încercat cât mai mic. Am să o pun la uscat, cât mai răsfirată, undeva într-o cameră aerisită, pentru ca să nu se mucegăiască, să poată să se usuce frumos. După ce se usucă, bine, poate fi folosit și acum ca ceai, dar după ce se usucă undeva la o linguriță pentru o cană, eu măsur așa cât iau cu 3 degete pentru o cană. La fel ceaiul să se bea cu pauze 10 zile, maxim 15 zile consum, după care o lună jumate pauză, să poată lupta cu celulele haotice, pentru că dacă este prea mult, el ca ciupercă întărește sistemul imunitar, sistemul nervos, dar în cantități prea mari, fără pauză, vă dați seama că nici corpul nu mai înțelege, nu mai poate să lupte, primește totul de-a gata. Așa că faceți totul cu cap, tot timpul întrebați medicul dacă luați tratament. Documentați-vă cât mai bine și nu poate să vă aducă decât beneficii dacă și ea este utilizată cum trebuie. Bun, de aici din Germania vă doresc o zi bună și revin cu alte materiale pe data viitoare.